Da, am venit deodată cu vinul. Bună seara! Vreau să vă ofer doar un minut din atenție. Poate unii dintre voi știu, poate alții nu. Zilele trecute, mai precis luni seara, a fost 10 septembrie, Rusia a impus un embargo pe vinurile moldovenești din motive politice, ceea ce înseamnă că noi, iarăși, pentru a treia oară în ultimii 10 ani, nu mai putem exporta vinurile, Rusia fiind piața principală de desfășurare a vinurilor moldovenești. Din cauza aceasta, sau cu această ocazie, mai bine zis, cam toți bloggerii și tinerii din Moldova au decis să înceapă o campanie amplă de promovare a vinurilor, pe internet, evident, dar nu numai. Și fiind că eu am ajuns pe meleagurile Băcăoane zilele astea, am decis împreună cu Diana să facem și noi așa o foarte mică campanie de promovare, să vă încurajăm pe voi să consumați cu măsură, dar totuși să consumați vinurile și de dincolo de Prut și să ne susțineți, fiindcă, na, asta e Rusia, noi vrem totuși să ne apropiem mai mult de voi și de Europa. Beți vinuri moldovenești!